Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. În noaptea asta, timp ce dormeam, am auzit în background că era Biblia audio care nu a fost stins, adică așa încet, nu sunet mare, dar în background era Biblia audio care Corina asculta și am mai prins așa câteva versete, am mai dormit, m-am mai trezit, dar sunet foarte încet, adică trebuie să te concentrezi, eu trebuia să mă concentrez să aud, ia să văd ce carte este, ce. Și la un moment dat, în timpul nopții, când m-am trezit, nu e foarte interesant ce s-a întâmplat. Nu auzeam, știam că vorbea, adică cel care citește, dar știam că vorbea, dar nu înțelegeam ce zicea. Și la un moment dat am înțeles ce zicea. Și după aceea, din nou, nu mai știu ce zicea. Și știi ce a citit? Momentul când a citit, slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Am zâmbit. Am zâmbit. De fiecare dată când aud versetul ăsta, zâmbesc. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Tocmai despre asta încerc să vorbesc în aceste zile, înainte să ne întoarcem la Samson. Încerc să vorbesc de faptul că, acum o să spun alte cuvinte, o să folosesc alte cuvinte, cum ți-am zis, e bine de a înțelege un concept din mai multe perspective. Și o altă perspectivă în această dimineață care vreau să-ți prezint este următoarea. De exemplu, dacă am vorbit de farisei care starea lor nu se schimbă, pentru că ei zic că văd și deși sunt orbi, vreau să-ți arăt o altă perspectivă a acestui fenomen și anume, nu trebuie subestimat, sper că există asta în limba română, subestime, nu trebuie subestimat, adică nu trebuie minimizat sau nu trebuie să ne gândim că e un lucru mic. Abilitatea lui Dumnezeu de a ascunde. Capacitatea lui Dumnezeu de a ascunde. Dacă am înțelege abilitatea lui, capacitatea lui Dumnezeu de a ascunde, n-am pocăit să fim niște farisei care zic noi vedem. Am recunoaște că suntem orbi. Dacă am înțelege capacitatea lui, abilitatea lui Dumnezeu de a ascunde. Și să nu supraestimăm abilitatea noastră de a vedea ceea ce a ascuns. Dacă am înțelege asta, am fi mai smerit. Dacă am înțelege asta, am fi în continuare într-o continuă cercetare și căutare, știind că încă multe lucruri ne scapă. Dar uite cum de multe ori trăim. Nu trăim ca niște oameni care sunt conștienți că multe lucruri le scapă și sunt în continuă activă căutare, dar trăim ca niște oameni care în mare cam știu despre ce este vorba, în mare cam știm ce înseamnă mântuire, ce înseamnă Evanghelie, cam știm așa. Bineînțeles, nu zicem că știm tot, dar avem o atitudine, cam știm. Pentru că subestimăm abilitatea lui Dumnezeu de a ascunde.
De-aia avem impresie că am cam înțeles despre ce este vorba, această Evanghelie, această viață cu Hristos, cam am înțeles. Și această atitudine, cam am înțeles, strigă, vedem. De aceea, starea noastră nu se schimbă. Și cu cât adunăm multe informații despre Biblie, cu cât ne este greu să recunoaștem că nu vedem. Și se vede acest lucru foarte clar. Foarte puțini sunt într-o căutare constantă. Sunt în atitudine unde caută comor. Au atitudinea lui Pavel, care zice, uit ceea ce este în spate, alerg și zice, vreau să-l cunosc pe el și puterea învierea lui. Sau ca Moise, după ce a văzut semnele, minunile din Egipt, cum au trecut Marea Roșie, în Exod 33 vine și zice la Dumnezeu, Doamne, arată-mi slava ta. Dar Dumnezeu i-a arătat deja slava lui. Dar el știe, zice, nu. E mai mult și sunt interesat, mulțumesc pentru ce a fost. Sunt interesat de ce nu am văzut încă. Nu este atitudinea noastră în creștinismul modern. În creștinismul modern considerăm, nu, am înțeles, cam știm despre ce este vorba. De aceea starea noastră nu se schimbă. De aceea nu avem impactul care trebuie să-l avem. Pentru că nu suntem în atitudine unde suntem în constantă căutare la ceea ce ne scapă, la ceea ce nu am văzut. E doar un text care vreau să-l citesc azi dimineața și o să închei. O anumită realitate care trebuie să înțelegem. Când tu spui, îl cunosc pe Dumnezeu, sau eu spun, îl cunosc pe Dumnezeu, m-am întâlnit cu Dumnezeu, foarte bine. Dar un lucru care trebuie să știm este următorul. Există încă mai mult din Dumnezeu care nu cunosc decât ceea ce cunosc. Există încă mai mult din Dumnezeu care nu am întâlnit decât ceea ce am întâlnit. Nu contează câte cărți de teologie sau bibliotecă am înghițit, am citit. Acest adevăr nu o să se schimbe. Există mai mult din Dumnezeu care nu cunoaștem decât ceea ce cunoaștem. Există mai mult din Dumnezeu care nu am întâlnit decât ceea ce am întâlnit. Dar hai să citesc în Luca, capitolul 24, când Domnul Iisus se întâlnește cu cei doi ucenici de la Emaus, Biblia zice așa. Deja, hai să merg la versetul 15. Pe când vorbeau ei împreună, Iisus s-a apropiat și mergea pe drum împreună cu ei, dar ochii lor erau împiedicați să-L cunoască. Ei, nu subestima abilitatea lui Dumnezeu de a ascunde. Ei vorbesc de ce s-a întâmplat cu Domnul Iisus. Domnul Iisus vine. Domnul Iisus vine, stă de vorba cu ei. Și uite cum ei răspund. La versetul 18. Drept răspuns, unul din ei numit Cleopa i-a zis,
tu ești singurul străin aici în Ierusalim, de nu știi ce s-a întâmplat în el zilele acestea. Ce? Le-a zis el. Și ei au răspuns, ce s-a întâmplat cu Iisus din Nazaret? Și ei vorbesc cu el. Dar ei nu știu că vorbesc cu el. Nu subestima abilitatea lui Dumnezeu de a ascunde. Deci ei zic, tu ești singurul străin care nu știe ce s-a întâmplat cu Iisus. Dar ei vorbesc chiar cu acel Iisus. Dar ochii lor sunt împiedicați să-L recunoască. Nu subestima abilitatea lui Dumnezeu de a ascunde. Uneori ne rugăm și răspunsul chiar vine. Dar vine într-un mod în care dacă nu suntem atenți, nu recunoaștem că asta este răspunsul. Ok. Dar unde vreau să ajung? Până la urmă au mers împreună pe drum și ce s-a întâmplat, au stăruit de el să intre în casa și Biblia zice, versetul 30. Pe când ședea la masă cu ei, au luat pâinea și după ce au rostit binecuvântarea, a frânt-o și l-a dat-o. Atunci li s-a deschis ochii și l-au cunoscut. Ok, hai să ne oprim un pic aici. Li s-a deschis ochii în acel moment. Deci ochii lor au fost închis. Dar când au stăruit de el, când au avut atitudine potrivită, a intrat în casa, când au stat la masă și a luat pâine și ochii lor s-au deschis. L-au recunoscut. L-au cunoscut. Dar mă interesează ce urmează. Dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Hei! Din moment ce l-au văzut, au zis, este Domnul, da? Din moment ce l-au văzut, a și dispărut. Și asta este o realitate. Când te întâlnești cu o dimensiune a lui Dumnezeu care nu ai mai întâlnit, o ai pentru o clipă, apoi Dumnezeu dispare din nou. Hai să-ți explic un fenomen. Poate te va ajuta. Sunt momente unde ai impresie că Dumnezeu e foarte aproape de tine. E o impresie doar. Sunt momente unde ai impresie că Dumnezeu este departe. E o impresie doar. Dar viața noastră de credință este ritmată de acest fenomen. Momentul unde îl cunoaștem și momentele unde dispare. Și de ce dispare? Pentru că nu vrea să ne oprim doar la ce am văzut, vrea să continuăm să-L căutăm. Problema noastră este că de multe ori noi ne oprim la o descoperire. Și de aceea vin uneori momente de secete, unde de fapt tot ce caută Dumnezeu să facă, e să ne facă să înțelegem, stai, da, m-ai văzut, da, m-am făcut cunoscut, dar ce ai văzut nu este tot. Dar pentru că nu avem reflexul să căutăm mai mult, iată, vin anumite împrejurări, dar care scopul este, nu te opri acolo, caută mai mult. Când s-a făcut cunoscut, când l-au văzut, când l-au cunoscut, a și dispărut. Cu alte cuvinte, continuați să mă căutați. Dumnezeu să te binecuvinteze.